Ce mai important erau punctele. După pauză, tot timpul e greu să joci. Și înainte de pauză e greu și după pauză. Știu că astea sunt meciuri foarte importante. Cel mai important era victoria, dar parcă aș fi vrut la 2-0 să nu mai avem emoții. Dacă făceam 3-0 la ocazia aia lui Gianga, cred că era greu să mai revină. În schimb, cei de la Sibiu au crezut. Noi le-am făcut cadou. Când faci cadouri, exact ce nu-mi place mie, meriți să te bați. După aia, de la 2-2, reacția a fost bună. Jucătorii care au intrat au făcut diferența. Eram sigur că astăzi meciul va fi decis de un jucător ori de la ei, ori de la noi după bancă, pentru că și ei aveau jucători foarte buni pe bancă. Din fericire pentru noi a fost Malele, încă o dată, după meciul de la Mioveni. Din păcate pentru el, în același timp, el e suspendat la meciul următor și era pe val. Ar fi vrut să fie apt și să poată să joace cu Chindia, mai ales că Chindia e pe val, are 8 meciuri fără victorii, fără înfrângere, scuze, cu 5 victorii și 3 egaluri. Dar ce mai important era victoria, e clar că dacă vrei să iei campionatul, nu poți să te aperi cum te-ai apărat azi, nu poți să faci cadouri și să ne dea de gândit. Sunt fericit pentru victorie, dar în același timp mă gândesc puțin ce trebuie să fac în apărare, să fim mult mai buni. Da, nu, meciul a fost și înainte, nu a început meciul. Că dacă am dat 2 goluri și făceam 3-0, v-ați zis, era terminat. Și ei au jucători foarte buni. Și ei sunt în play-off în continuare, în acest moment. Nu întâmplător. Au cel mai bun jucător român, atacant, la ora actuală, Paraschiv. Și normal, când ai un atacant așa de bun, portarul e bun, atacantul e bun, e normal ca ea, echipa să aibă rezultate. Portarul nu a fost cel mai bun. Da, a greșit la golul 2, da, da. Dar e un portar foarte bun, îl știm, l-am antrenat și i-a ajutat foarte mult până acum pe cei de la Sibiu. Cum am zis, portarul, fundaș central și axul central, e bine să ai jucători foarte buni. Sibiu are jucători foarte buni. Arbitrajul nu, la primele meciuri. N-am ce să-i reproșez, nimic. Nu știu de ce mi-a dat galben. Că dacă juram să făceam urât, i-a zis la al patrulea arbitru, nu știu, de un au sau ceva și el l-a chemat imediat. Zic, nu mai chemați arbitru, nu ți-am zis nimic. N-am vrut urât cu tine, doar am protestat puțin. Nu, galben, dar rest n-ai ce să-i reproșez. A arbitrat bine, în opinia mea. O victorie care v-a ajutat mult în casă, da. Da. Păi da, am ajuns, dar n-am ajuns unde vrem noi. Mai avem multă muncă, dar dacă jucăm în apărare, v-am zis, și ne apărăm așa, avem nicio șansă. Începând de duminică, care e adversar foarte bun, a bătut Rapidul, a făcut egal cu Craiova, e pe val, antrenor nou, echipa joacă foarte bine și... Eu sunt foarte îngrijorat de felul cum ne-am apărat azi, fericit de victorie în același timp și mă gândesc deja, acum că vorbesc cu voi, ce trebuie să fac să câștig meciul de duminică. Dar cred că e un stadion care e cu foarte noroc, ați văzut aici tot timpul pe final de meci. Da, și cu media și cu petrolul și astăzi. Poate era mai bine, e bine să jucăm la Sibiu. Da, de exemplu, dacă nu să avem să jucăm acasă voie sau ceva, sigur asta va fi prima soluție la care ne vom gândi, pentru că chiar ne-a purtat noroc acest stadion. Păi, dacă mă lași? Dacă mă lași? Mă lași? Cu cine ține? Cu cine vrei să țin? Tu cu cine ții? Pentru Messi, da, hai să fie. Dacă mă lași, chiar cred că prin ceva. Dar nu țin cu Brazilia? Nu, eu cu Brazilia, nu cu Anglia prima și noi cu Brazilia. A, deci nu țineți cu Brazilia? Nu, Anglia prima, păi.